What? Sunt droguri dubioase, ok? Am tupeu. Iau asta, sincer. Acesta este un medicament. Sunt bune. Oh, salut oameni de pe internet și vă zic sigur că ar trebui să rămâneți pe internet pentru că ați văzut și voi ce se întâmplă la TV. Aruncă lumea cu bolovan, nu se mai poate domne în țara asta. Am crezut-o și ne-am bazat și am sperat că va face ceva. N-ați spune că... Ce? Mă, acum pe bune, cum s-a întâmplat mă să pătrundă femeia dezbrăcată în platoul emisiunii? Serios? N-au și ei pază, n-au și ei camere de supraveghere? Vă dați seama, poate să intre și Adelin Petrișor peste Mirela Vai de acolo în platou. Trebuie să cumpere câte ceva, trebuie să facem o berberială foarte, foarte corespunzătoare. Despre întâmplarea asta cu bolovanul am vorbit pe canalul secundar. E fake sau e real? Ce s-a întâmplat în platoul ăla de fapt? În orice caz am să vă las linkul în descriere pentru clip și să dați și un subscribe pe canalul secundar pe Rovion pentru că postez destul de des, doar că pun clipuri mai scurte. Azi nu o să vorbim despre bolovani, azi vorbim despre revenirea lui Abi pe YouTube. A scos o piesă nouă, iar eu am făcut un clip old school cu greșeli în videoclipul lui. Unde am mai observat una alta, vă explic unele dume și ce sneak diss-uri a dat Abi și cui sunt adresate. Urmează să aflăm acum, deci să începem. E unul la un milion, e zodia... Clipul începe cu un alt beat decât cel folosit în restul videoclipului. E mai mult un intro de piesă ca să arate mini povestea din melodie. Adică l-avem pe Abi care se pregătește de ieșit în oraș, doar că întârzie prea mult din cauza procesului migălos de a-și pune bijuteriile. În continuare, Abi ne lasă să vedem noul lui tatuaj de pe burtă, unde scrie Loveless? Gen bani? Loveless? Bă, fac mișto, e clar că scrie Loveless, care se traduce lipsit de iubire, sau fără de iubire. Și e un upgrade de la tatuajul ăla de pe gât, care nu era deloc finisat în clipul anterior. Dar ce mi se pare mie amuzant aici e că Abi ține tricoul ăla în sus ca să aibă timp cameramanul să tragă cadrul, nu e deloc fluid. Intenția e clară, voia doar să se vadă tatuajul. Mai departe, băiatul ăsta intră în cameră deschizând ușa cu mâna dreaptă și nu are nimic în mână, se vede foarte clar. Iar în următorul cadru apare telefonul în mână așa dintr-o dată, iar ușa la fel, pare că s-a închis de una singură. Hai, Abi, cât te așteaptă toată România? V-am zis eu că Abi întârzie din cauza bijuteriilor și vine băiatul ăsta, se uită în telefon ca și cum ar da România mesaj: hai bă, Abi, ai întârziat, unde ești? Dar dacă vă uitați la telefon, nu știu la ce se uită el, că tot ce pot vedea e un black screen. Ladies and gentlemen, I think my brain just committed suicide. Și nici nu a apăsat să blocheze ecranul. Și acum a început piesa propriu-zisă. Și nici bine nu a început că apare cadrul ăsta cu Abi în care puteți vedea imprimeul de pe spatele lui. Și scrie Love Yourself. Ce? Ce? Bă, frate, nu mai înțeleg nimic. Abi e foarte contradictoriu. Adică și-a tatuat pe abdomen Loveless, fără de iubire, iar acum zice să ne iubim? Ok, deci, Abi, cu care mesaj ești mai mult de acord? Că e puțin confusing. I'm confused right now, G. Yeah, a venit baby Abi, yeah. Totuși sunt surprins că Abi a schimbat puțin stilul, mai ales la alegerea instrumentalului. Nu a mai fost ceva basic trap type beat. Acum a folosit un instrumental mai hip-hop-ish, iar asta a schimbat cât de cât vibe-ul piesei. Acum vă întreb și pe voi, care varianta lui Abi a fost cea mai bună după părerea voastră? Lil Uzi? Dă-te-i male, Abi, dă-te-i male, Abi, pop. 6ix9ine? Sau acum 50 Cent? Scrieți în comentarii. Yeah, a venit baby Abi, yeah. Zranzo, știu că mă știi. Dacă Statele Unite ale Americii îl au pe Captain America, România îl are pe Captain Romania. Dar trebuie să vă zic că treaba asta cu steagul pe spate nu ați văzut-o prima oară la Abi. Vreți să vă amintesc unde ați văzut-o? Începe cu Ștefan și se termină cu G. El e Captain America despre care vorbeam mai devreme. Și eu, în seara asta, acum am venit și eu din America, fraților. Vă dați ar să fie follower
pe Insta nu înseamnă că ești vedetă. Romeo Fantastic, beat-ul e bombastic. Mă, nu pot să cred că Abi l-a adus pe Romeo Fantastic la el în clip. A adus legenda bombasticului pe ecrane. Și nu mulți știți că Romeo Fantastic a fost primul trapper din România. Avea lanțuri, avea cornrolls ca Snoop Dogg, vestimentație corespunzătoare și, cel mai important, vorbea engleză mai bine decât Andra Gogan. Fiți atenți cum zice WWW în engleză. Ia să vedem ce fete găsim și noi pe www.sexysexybomba.com. www. Și cireașa de pe tort avea pantalon cu Bugs Bunny. Acum uitați-vă și voi cum a ajuns Bugs Bunny, săracu. Doar dacă mă suși de pulă, atunci Audi să pișe pe BMW. Când mă plictisesc mai cumpăr un Rolex, că am futut toată țara și m-am plictisit de sex. Stai așa, stai așa, stai așa, stai așa, stai așa. Când m-am făcut eu făcut Abi? Atunci, mă, nu mai știi că m-a chemat și pe mine. Deja sunteți obișnuiți cu micile aroganțe pe care le face Alberto. Ultima oară a fost subiect de discuție pentru că și-a luat un Rolex de, nu știu, 20.000 de euro. Acum ce face? Și-a mai luat încă un Rolex. Și pentru cealaltă mână. Ce face cu aia cu două? Și pun pariu, dacă îl întreabă cineva cât e ceasul pe stradă, o să răspundă cu... E 20.000 de euro, bosule. Vorbind de aroganțe, cred că în videoclipul ăsta și-a bătut recordul pentru că tot ce poartă în clip ajunge undeva la 70.000 de euro. Asta conform canalului Ce poartă celebritățile, unde se listează prețurile outfiturilor de la diferite personalități de pe internet. Am dat țara peste cap, yeah. Dau moda prin tot ce fac, yeah. Mi se pare amuzant că în cadrele astea Dorian e singurul îmbrăcat în mărciul lui Abi de culoare albă. Parcă el e personajul principal din piesă. Zici că e melodia lui. Și ciudat că Abi e singurul care nu poartă mărciul din toată mulțimea aia de oameni. Abi poartă un hanorac off-white, dar nu zicea Abi în interviul ăla de pe canalul lui că nu prea mai e de acord cu ideea asta de opulență și haine de firmă? Și mi se pare cea mai degăcat chestie posibilă. Și am făcut-o fără să-mi dau seama, doar pentru că eram mic. Și am crezut că așa trebuie. Pot și stă doar pe TikTok. N-ai cunoscută că s-a dezvirginat. În continuare aruncă un sneak dis pentru Mimi, pentru că ea e singura fată la care mă gândesc că e cunoscută pentru faptul că s-a dezvirginat. Cei doi se înțelegeau la început, au făcut și un clip împreună, pentru că era perioada aia în care mulți își căutau anturaj cu Abi. Acum nu se mai înțeleg. Alta-i cunoscută că a făcut video chat și când mă plictisesc. Mai adaugă Abi în următorul vers că alta e cunoscută că a făcut video chat. Și aici nu prea îmi dau seama la cine face referire, pentru că sunt destul de multe tipe care au devenit cunoscute pentru asta. Să fie oare tipele care s-au făcut de râs la Ai Umor? Să fie oare participantele de la Puterea Dragostei? Serios, nu știu, scrieți voi în comentarii pentru cine credeți că e adresat versul ăla. Tu jos, eu boss, tu boss, chetar, stai jos, n-ai haz, ești prost. Acum nu știu dacă Dis România e cel mai potrivit titlu, pentru că un singur vers pare mai mult adresat națiunii. Mă refer la ăsta. Cum să nu mă prefac incult într-o țară de inculți. În rest a cântat despre flex și despre anumite tipologii din țară, gen videochatiste și bombardierii cu BMW care fac bot. Cu alte cuvinte, nu se potrivește titlul, clar nu e Dis. Dar înțeleg de ce a făcut mișcarea asta, pentru că Abi scoate piese foarte rar și când le scoate trebuie să facă vâlvă. Și odată cu asta a lansat și mărciul și site-ul lui. Bun, cam asta a fost tot clipul, nu a fost prea lung pentru că nici piesa nu a fost lungă. Să-mi scrieți în comentarii dacă am ratat vreo greșeală, în rest follow pe Instagram și dați subscribe la canalul secundar. Ieri am postat un clip despre întâmplarea cu bolovanul, deci ne vedem pe acolo. Chains are shining, you can see me riding, cocaine, wind up, secrets are hiding.